În acest video vorbim despre respirația șuierătoare sau wheezing, dacă mai căutați acest termen în engleză. Mă scuzați. Și care ar fi, în primul rând, cauzele care provoacă acest sunet? În primul rând, cum se aude? Deci, wheezing-ul sau respirația șuierătoare sună ca un șuierat, evident, ca un mieunat, ca un fel de pisoi, un șuierat. Sună cam așa. Scuze pentru interpretarea un pic, mă rog, comică, să spunem așa, dar ce anume ar provoca acest sunet în plămâni? Trebuie să înțelegem că acest sunet, ca și în cazul unui fluier, să spunem așa, este provocat de încercarea de a forța aer printr-un orificiu mic. Da? Printr-o găurică mică încercăm să trecem mult aer deodată și șuieră. Și acest lucru se întâmplă și cu respirația șuierătoare. Căile respiratorii mici, de regulă, care se află mai spre periferia plămânilor, sunt cumva îngustate, dar pot să fie îngustate din foarte multe cauze. O cauză foarte frecventă este dacă avem o infecție respiratorie și atunci există un grad de inflamație. Putem să avem, să spunem, o infecție virală. Am prins o răceală destul de nasoală și putem să avem inflamație la nivelul căilor respiratorii. Asta înseamnă că sunt un pic umflate, calea respiratorie, deschizătura prin care respirăm, se îngustează un pic. Nu este neapărat ceva grav de regulă. Poate să fie, dar nu întotdeauna. Și pur și simplu este reflecția acelei inflamații și faptul că încercăm să respirăm prin niște căi respiratorii îngustate. Bineînțeles, când avem aceste lucruri, trebuie să ne gândim dacă nu cumva există și alte boli. Dar în cazul unei infecții respiratorii, pur și simplu, acest șuierat poate să persiste câteva săptămâni sau chiar câteva luni după ce se rezolvă infecția respiratorie. Uneori este nevoie de un pic de tratament, dar de regulă nu e nevoie de nimic dacă este doar o răceală și trece. Totuși, trebuie să ne gândim la alte boli. Una dintre ele este astmul bronșic. Foarte cunoscută această boală. Ce se întâmplă în astmul bronșic? Avem niște crize repetate de respirație șuierătoare, eventual asociate cu tuse și o senzație că pieptul este strâns și nu putem să respirăm. Și aceste episoade vin și trec. Această boală este cronică, adică nu e o boală care trece de la sine, de regulă este nevoie de tratament, dar vestea bună este că răspunde foarte, foarte bine cu un tratament, cu inhalatoare, condus corect. Și mai există și o boală numită BPOC, bronhopneumopatie obstructivă cronică. Acolo, de regulă, respirația este șuierătoare, în special dacă avem o infecție adăugată, pentru că în această boală căile respiratorii sunt deja îngustate un pic și când avem o infecție supraadăugată, avem mai multe secreții, se îngustează și mai mult și iarăși respirăm șuierător greu. De asemenea, poate să mai apară în insuficiența cardiacă, când inima nu lucrează bine. De ce oare s-ar întâmpla chestia asta? E cam același principiu, dar gândiți-vă că inima și plămânii sunt legate în serie, ca să spunem așa, când vine vorba de circulația sângelui. Deci sângele care vine cu oxigenat din plămâni trebuie să treacă prin inimă pentru a fi pompată în restul corpului. Dacă inima nu lucrează foarte bine, tot acel lichid cumva, presiunea din spatele inimii, ca să spunem așa, către plămâni, crește un pic. Și aceasta face ca un pic din acel lichid din sânge să iasă și să se provoace un fel de stază a acelui lichid la nivelul plămânilor. Și acest lucru poate să ajungă și chiar în căile respiratorii mici. Și în aceste situații iarăși avem aceeași chestie, pentru că încercăm să respirăm prin canale, căi respiratorii îngustate, pentru că există acel lichid și încercăm să trecem aerul prin el. Tratând, bineînțeles, inima bine, optimizând tratamentul, un tratament cu un diuretic, eventual pastile care elimină lichidul din corp, eventual rezolvăm problema. Dar toate aceste lucruri apar la vârste diferite. Deci infecțiile pot să apară la toate vârstele. În general, la copii se vede foarte des că în momentul în care fac o infecție virală, o răceală, pot să șuiere foarte mult. După aia, când progresăm în viață, putem să avem infecții virale, răceli și să avem această reactivitate a bronșilor, care sunt iritate, inflamate, timp de câteva săptămâni, luni, să avem această respirație ușor șuierătoare. Dacă trece de la sine, totul bine. Dacă nu trece și dacă sunt episoade care vin periodic, vin, trec, cu aceste episoade cu respirația șuierătoare, tuse, senzația că cineva ne ține pieptul și nu putem să respirăm, poate să fie vorba despre astmul bronșic,
care trebuie diagnosticat de un medic și tratat. Pentru că poate fi grav, acele crize pot să fie uneori foarte, foarte grave. Dar răspunde foarte bine la tratament. BPOC sau bronhopneumopatia obstructivă cronică este o boală care afectează în general persoanele care au fumat destul de mult sau au avut tot felul de expuneri profesionale la diverse noxe respiratorii. Și apare mai târziu în viață. De regulă există un grad de șuierat de bază cam tot timpul, care nu variază, nu apare în acele episoade, cum ar apărea în astmă. Este de regulă cam tot timpul acolo. Și în momente în care apare o infecție în plus, peste această boală, șuieratul poate să devină destul de intens, respirația foarte dificilă și poate să fie iarăși periculos uneori. Insuficiența cardiacă, cum am spus, poate apărea în general mai târziu în viață, adică la persoane mai în vârstă care au probleme cu inima. Și mai există o serie de alte boli foarte rare, să spunem așa, unde putem să avem un șuierat. Dar acolo, dacă nu sunt acele lucruri comune, vă invit să mergeți la un medic. Nu căutați răspunsuri pe internet. De fapt, pentru orice simptom pe care îl aveți, vă invit să nu căutați răspunsul pe internet. Indiferent dacă apreciați aceste videouri, aș prefera să nu le apreciați și să mergeți să vizitați un medic, pentru că e cu totul altceva. Când mergeți și discutați aceste lucruri față în față cu cineva care vă poate examina, poate să asculte plămânii, să vadă ce se întâmplă. Cam asta ar fi. Aș putea să mai adaug așa, dacă mai aveți răbdare să vă uitați la acest video, ce se întâmplă în astmul bronșic, pentru că e foarte interesant ce se întâmplă și când avem, de fapt, o infecție și inflamație. De ce acea inflamație produce acest șuierat? E destul de interesant, pentru că, imaginați-vă, avem un tub, da, prin care respirăm și apare un grad de infecție sau inflamație, care nu știm în astmul bronșic de ce este provocată, dar pereții acelui tub prin care respirăm sunt inflamați. Și gândiți-vă că avem o rană. Dacă avem o rană undeva, este o iritație, se umflă, dar același lucru se întâmplă și în căile respiratorii. Și unde ele erau așa, devin mai înguste din cauza acelei inflamații din peretele căii respiratorii. De asemenea, când este inflamație, imaginați-vă o rană, e umflată și există niște secreții care ies din rană. Așa reacționează corpul când încearcă să repare acea zonă. Același lucru, avem acele secreții care vin în acel tub și iarăși îngustează și mai mult un pic. Da? Și respirația devine tot mai grea. De asemenea, când avem acea inflamație, imaginați-vă că există fibre nervoase care vin în jur și controlează niște mușchiuleți care înconjoară acel tub. Da? Dacă avem multă inflamație, gândiți-vă că e ca și cum ne doare, da? Când avem o rană și este un grad de iritație acolo. Da? Deci mușchiuleții aceia, din cauza acestei iritații a fibrelor nervoase, pot să producă un fel de spasm și să contracte. Și acest lucru, de fapt, provoacă acele crize de astm, pentru că apare acea constricție musculară a căilor respiratorii mici din cauza acestei iritații și aerul circulă cu dificultate pentru că calea respiratorie s-a îngustat. Când folosim inhalatoare care au un efect bronhodilatator sau care dilată bronșile, da? Acel medicament inhalator îl inhalăm și ajunge la nivelul acestui tub. Odată reduce inflamația, dacă este un corticosteroid, și de asemenea acționează pe acei mici mușchiuleți să contracareze acel spasm. Și calea respiratorie se deschide. Și în felul acesta respirăm mai ușor. Deci, practic, de asta am mai spus eu în niște alte videouri. Medicamentele inhalatoarele sunt aproape medicamentul perfect, pentru că îl inhalăm exact la locul unde este nevoie, acționează acolo, ai nevoie de o doză foarte mică pentru a acționa doar la nivelul acelui mușchiuleț, din jurul căilor respiratorii mici, și putem să controlăm inflamația prin doze foarte mici de corticosteroizi. Dacă le adăugăm cu medicamente care dilată mușchii, respirăm mai ușor. Deci asta a fost o mică explicație. Sper că vă este utilă, să înțelegem mai bine ce se petrece. Și în toate domeniile medicinei, să știți, explicații există. Nu le știm încă pe toate, dar acelea pe care le știm e bine să fie știute mai larg. Și eu sunt pro-educație medicală cât mai multă, pentru că trebuie să știm ce se întâmplă ca pacienți, ce înseamnă boala noastră, pentru că o să înțelegem mult mai bine, știm ce avem de făcut, știm când suntem într-o situație gravă, știm ce tratamente trebuie să luăm, ce să întrebăm când mergem la medic. Vă mulțumesc pentru vizionare, dacă v-a plăcut, abonați-vă la canal,
voi încerca să mai postez și alte lucruri utile. Vă mulțumesc mult!